Bună ziua, dragii mei telespectatori de la Casa Iubirii. Acest vlog este dedicat adminei lui Garcea, și anume Veta de la Caracal, și în primul rând un apel către staff și către toți telespectatorii Casa Iubirii. După cum bine știți cu toții, ieri s-a filmat gala din 29 decembrie și bineînțeles că până pe la 10 și ceva nu știa nimeni în online ce s-a întâmplat. Eu știți destul de bine că nu mai fac vloguri de 2 zile, 3, nu mai știu exact, live-uri. Și primeam în continuu mesaje. Doamna Laura, ce se întâmplă, că nu mai știm nimic? Din momentul ăla, eu am bănuit, zic că dacă nu, până la ora asta, nimic nu este în online, înseamnă că tanti Geta, Veta de la Caracal, plânge și se zgârie pe față de ceea ce s-a întâmplat în gală. Nu trec câteva minute și auzim pe un live un anume XXX că spune: Patrick, check Alexandra acasă. În momentul ăla am făcut legătura cu ceea ce presupuneam eu. Bineînțeles că n-am rezistat și am intrat pe live la Steli și între timp deschisese și Veta de la Caracal live. Și știți destul de bine că urla cât o țineau rănunchii și cred că făcea și atac de panică sau o bătea măsa în direct dacă mai dura mult. Și ce începe femeia să țipe? Deci acolo am râs cu lacrimi. Femeia acum, această individă, începe și urlă, începe și reproșează staffului că au furat voturi, că Garcea trebuia să ia 5 cecuri. Și ce m-a frapat cel mai tare? Că a început să se vaite de ce au scos-o pe Alexandra. Că i-a plecat un vot lui Garcea din final. În momentul ăla am rămas, zic, opa, deci asta este Veta de la Caracal, că eu v-am spus, ea când se enervează, dă foarte multe din ea. Cine o cunoaște, eu am citit-o, la mine trebuie 5 minute să vorbească că eu știu ce vrea să spună. Chiar dacă mulți nu înțelegeți. Deci ea a țipat și a urlat. Lăsați că a luat ce cu Patrick. Faptul că Alexandra a fost eliminată, deci tot circul pe care eu și toți l-am văzut, de ea o blestema și o înjura cu mincinoasele ei din gazdă, pe Alexandra erau mână în mână. La un moment dat eu am spus, mă, nu care cumva ăștia 3 se înțeleg și asta o înjură pe Alexandra și o jignește pe Alexandra ca să aibă ăștia materiale și vezi, Doamne, să-l facă pe Garcea victimă. Că Alexandra e o panaramă, că Alexandra, cum a spus ea. Dar de fapt ei toți 3 au fost înțeleși. Păi, măi, Alexandra, oricum tu ne-ai demonstrat nouă tuturor telespectatorilor că ești foarte parșivă. Deci exact ce spuneam, că niciodată nu o văd pe Alexandra o femeie corectă și că eu cred că va fi votul ei către Garcea. Și mulți spuneați, am avut și eu momente când am crezut-o, că știe să joace. Și toți spuneam, nu, cum să-i dea lui Garcea? De asta cred că și Denis n-a mai vrut să meargă în interacțiune cu ea. La date, cred că i s-a spus și i s-a dat de înțeles că tot ce vedem între ea și Garcea e un circ doar pentru emisiune, că de fapt ei sunt împreună și că niciodată nu s-au despărțit. Știți că ne-a intrat în live o persoană care n-am luat-o în seamă și a spus, sunt prietenă cu familia Gagea. Ei niciodată, Alexandra și cu Garcea, niciodată nu s-au despărțit. Ei și la ora actuală vorbesc, pentru că eu am afaceri cu familia Gagea și știu ceea ce se întâmplă. Ei niciodată nu s-au despărțit pe bune. Ei s-au despărțit din emisiune. Doar pentru emisiune. Ca să o vedem
aseară cu toții și sper ca stafful să ne audă că de fapt Veta de la Caracal mai avea un pic și plângea în live că de ce a fost eliminată Alexandra ca să nu mai aibă vot în gală Garcea. I-a plecat un vot lui Garcea din gală. Așa că un mare, mare dislike Veta de la Caracal, care tu pe toată lumea faci, toate femeile, le faci proaste, tu ești cea mai deșteaptă. Și uite, acum eu fac vlog pentru porc și cozonaci. Cum ai spus că fac vlog pentru despre tine ca să-mi iau porc și cozonaci? Uite, ce să spun. Fac ca să te oftic pe tine și să arăt lumii întregi cine ești, că ești o mincinoasă și o perversă la fel ca alea din live. Ce mai spui tu în nebunia ta și în crizele tale de nebună și mătaie lângă tine asistă, deranjată și urlai și țipai că Patrick este primul finalist. Eu acum vin și vă întreb pe dumneavoastră, dragii mei, cei din staff, dragii mei telespectatori, de unde știe femeia asta că Patrick este primul finalist? Ea nervi în crize nu și-a mai dat seama. Și atunci am eu dreptate dacă este adevărat stafful. Aveți acum ocazia să le puneți cap la cap. Dacă ați ales finaliștii. Că Patrick este primul finalist ales. De unde știe femeia asta? Este logic că vorbește cu Garcea și Garcea și la ora actuală îi dă informații. Și ce am mai văzut, dragii mei telespectatori? Îl vedem pe Sorinache, pe transpiratul, care și el a râdea de mine și acum face ce fac eu. Face vloguri și live-uri. Și spune, voi nu știți ce a făcut stafful. Că Garcea, când a luat primul cec, a tăiat și l-a trimis imediat la scaun să nu vadă telespectatorii că Garcea a plâns când a luat cecul și s-a emoționat foarte tare și că a mulțumit susținătorilor lui, că stafful a lucrat atât de urât încât nu a arătat aceste lucruri să vadă lumea cât de emoționat a fost Cioban. Păi tu, Sorinache, ceea ce ai făcut în emisiune, faci și la ora actuală, ești un pervers, un mincinos, care la tine doamna Mantea, nu mai este doamna Mantea, este moderatoarea aia, mai să vorbești ca asta, ca doamna de la, care se consideră doamnă, asta de la Caracal, că aia vorbește numai cu fă și du-te dreacu. Doamnă de-asta e. Asta de la Caracal care n-are bărbat. Și acum eu vin și vă întreb, de unde știe transpiratul de Garcea? Nu că vorbește cu asta de la Caracal. Și că informațiile le dă Garcea lui asta de la Caracal și asta de la Caracal dă exact cum simte. Aseară, pentru că nu i-a convenit ceea ce s-a întâmplat în gală, n-a vrut să spună că a intrat în depresie și că își rupea părul din cap. Dar la un moment dat a trebuit să le spună la cățelușii ăștia de pe lângă ea, gen Sorinache, gen Dan Andreea, și acum se trădează unul pe altul. Fii mi-ar scârbă de voi de perverse. Și chiar vă rog frumos, dragii mei, concurenți, stafful, dacă este adevărat că Patrick a fost ales ca primul participant în marea finală și că este primul finalist, singura persoană care a spus în online prima dată a fost Sandra de la Caracal, Georgeta Predică, care vorbește cu Garcea și la ora actuală. Și din acest motiv vă spun, Garcea este un pervers și un mincinos și el nu merită să fie în finală, în casa iubirii. Dar sper să se repete istoria. Sper, deci credeți-mă că am ajuns, atâta panică ați băgat în noi telespectatorii, dragii mei cei din staff, că ne este frică să vă lăudăm.
Vă dau cuvântul meu de onoare. Am ajuns să-mi fie frică să vă laud, ca nu cumva iar să o dați de toți pereții. Vedem pe ăștia ai Virginicăi că nu știu cum să o atace pe Teodora, inclusiv alea de la Caracal. Că Teodora nu merită. Ba da, Teodora merită. Teodora merită din plin să fie finalistă. Teodora și Bianca, astea două. Bianca a suferit, Bianca suferă în continuare pentru iubirea ei, iar voi nu știți cum să o denigrați pe Bianca, să o faceți alcoolistă, moet și toate cele. Voi astea care mă acuzați pe mine că vorbesc urât. Curcă, ciurcă, cum vreți voi. Dar s-a văzut caracterul vostru de femei. Eu, toată lumea mă știe, că eu dau cu ei de pământ. Dar și laud, dar și iau în brațe și pup și felicit. Pe când voi sunteți de o răutate fantastică și culmea că sunt multe femei bătrâne care vă susțin pe voi, Violeta și cu aia de la Caracal, care n-ați făcut în toate sezoanele decât rău. Ați vorbit cu concurenții, ați monopolizat emisiunea, v-ați întâlnit cu concurenții pe la mall-uri și hoteluri și voi vă comparați cu mine. Niciodată în viața asta. Mă simt jignită că sunteți femei și aia de la 52 de ani care doarme cu măsa râde de bărbatul meu și că eu fac vloguri pentru Cozona și porci. Măi, de aici să-ți dai seama că toată lumea te vede și te aude cât de proastă poți să fii. Tu asta care te crezi cea mai deșteaptă, ai demonstrat lumii întregi că ești o țărancă de la coada vacii, bătută de soartă și la 52 de ani te culci în prățurile mamei tale, care și aia e la fel ca tine, ce se naște din pisică tot șoarece, mănâncă. Așa că să vă fie rușine și lasă-l pe Transpiratul să mai dea informații. Transpiratule, nu-ți mai dă sânge din palme, acum ce faci? Divulgi momente din emisiune și râzi de alți concurenți în condițiile în care tu ai mâncat aceeași pâine? Și doamna Mantea și staful pentru tine sunt ultimii oameni care te-au făcut cunoscuți, măi paste opărite. Măi amărâtule, măi necăjitule, încă o dată arăți lumii întregi că nu ești bărbat și că ești o lepră de om și că nu te suportă, nu te suporți tu pe tine. Tu ești în stare să-ți dai palme să nu-ți mai fie foame, ca să nu consumi. Atât de chitros ești și atât de rău ești și vedeți cum face Dumnezeu că vă strânge pe toți într-un loc. Unul mai pervers și mai mincinos ca altul. Tu acum te bați cu Dan Andrei, care să vă dea informații mai repede, aia de la Caracal, și nu știți cum să-l lăudați și să-l felicitați pe Garcea, să vă dea aia de la Caracal mai multe informații vouă. Fii mi-ar scârbă de voi. Fii mi-ar scârbă de voi, de lepre. Voi vă numiți bărbați, voi sunteți niște terminați, niște bărbați cu mustață și fustiță. Iar asta care se sparge cu cărămida în piept, asta de la Caracal, aseară iar s-a dat de gol că Garcea îi dă informații. De unde știi tu că Patrick este ales primul finalist? Tu ești prima persoană care ai spus în online, dacă este adevărat. Acum au ocazia cei din staff să verifice aceste vorbe pe care tu le spui, femeie care ar trebui să stai decât la Bălăceanca, că s-a convins tot internetul de tine. Ce poți? Și lasă vrăjeala cu agenția cea mai mare. Unde te-ai înscris, fată? La Casa Albă? Fii mi-ar scârbă de tine. Da, ia te cunosc pe tine să vadă cât de jegoasă ești și cât de mincinoasă ești. Și asta, umor negru. Iuliana Blanjoica.
Ai văzut că toată lumea te confundă cu bărbat, pentru că ești un bărbat. Și am înțeles că îți spui tu că ești mai mare ca bărbatul tău cu 10 ani. Hei, mamă, ferească-mă Dumnezeu, ăla 30 de ani și tu 40. Ești ruptă. Ești ruptă, fetiță, Tădor Șeleli. Ce-ai făcut? L-ai luat să crești că dacă mai stăteai 4 ani putea să fie fitul. Fii mea scârbă de tine. Fii mea scârbă de tine, de mincinoasă și de perversă. Cum te duci tu pe toate live-urile, pe dacă ești bagabantă, ești bagabantă. Și vii și spui, îi dai raportul lui aia care o linși tu un dos, că voi spuneți că noi vă pupăm. Nu, voi. Dacă nu, m-am uitat aseară pe live-ul vostru să dea dracii. Dacă n-ați vorbit 20 de minute de emisiune și restul dacă n-ați vorbit de mine, de Iasmin, de tot ce se întâmplă în online, că v-a văzut toată lumea că sunteți live-ul nebunelor. Una mai nebună ca alta. Deci tu ești o mincinoasă și o perversă și acum te legi de doamna Bia și de Loredana că au venit și ce? Că au spus cine sunteți voi, că au venit la mine în live știind că sunt foarte ascultată și că voi mințiți foarte mult și Sas când știa că e îngropată și pământ tras peste ea a venit tot la mine ca să o salvez. Păi voi nu știți că de la mine se întoarce ceasul. Și mâine, poimâine s-ar putea să mă căutați și voi. La ce vă face asta de la Caracal? Vai de capul tău, Iuliana Bulanjoica. Că ai și contentul la fel ca tine. Bulanjoi. Doi, sunteți două și aia bolnava ca aia și aia mă vorbește și iar vorbește de mine. Măi, bolnavă. Dacă tu nu-mi pronunți numele, atunci să spunem și noi, bolnavă. Care se dă bolnavă și urlă și țipă mai rău ca o descreierată. Vă dați carul de mine. De-aia de comunistă aia n-am ce să mai spun, că aia oricum e praf. Aurica Geamantan. Aia e grasă decât minte. Comunistelor. Fii mea scârbă de voi. Dar îmi pare bine că stați lângă ea și toată lumea, când vă vedeți, oleo, au venit nebunele. A, uite și pe nebunele astea, și pe Bolnava, și pe Mariana Trotineta, și pe Marineta Trotineta, și aia de la Nemția. Deci toate v-ați făcut o imagine la fel ca aia de la Caracal. Și dacă vă întrebați de ce nu mai aveți urmăritori, păi de asta să știți că toată lumea știe. Nebunele. Și dacă noi punem live-ul vostru, punem să vedem ce nebunii vă mai trece prin cap și ce mai ziceți despre noi, că voi vorbiți despre tot online. Și atunci, hai să râdem de voi și hai să arătăm lumii întregi cât de bătute de soartă sunteți. Că dacă vă iau așa părând, sunteți una mai bătută ca alta de soartă. Sunteți niște terminate. Ai auzi, și-a luat copil să-l crească, nu bărbat. Fii mer scârbă de voi. Cam asta e, dragii mei telespectatori. Se pare că staful i-a dat-o la temelie lui aia de la Caracal, eliminând-o pe Alexandra, ea sperând că Alexandra va fi în finală și va da votul lui Garcea, dar poate nu mai prinde Garcea finala. Doamne ajută să vedem o minune dumnezească și o dreptate dreaptă. Vă pup cu drag, a voastră Pandele Laura.